Bună, dragilor! Eu sunt Ioana. Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi, după cum puteți vedea și în cadru, vom avea un unboxing de la Avon. Din păcate, nu am catalogul să vi-l arăt, catalogul din care am plasat această comandă, deoarece eu nu am mai plasat comenzi la ei în ultimele două campanii. Cei care mă urmăresc deja știu chestia asta și anume că poate nu voi avea comandă campanie de campanie la Avon, însă de fiecare dată când voi avea câte o comanduță, eu voi reveni cu unboxing-ul pe acest canal. Și să începem, am o singură cutie. Vreau să vă spun că am plasat comanda săptămâna trecută, joi, vineri, iar acum când filmez este miercuri, mi-a ajuns extraordinar de greu, nu știu care e treaba. A venit prin priori post, ceea ce la mine se întâmplă destul de rar, pentru că de obicei îmi vin prin urgent cargus sau same day, însă nu știu care e treaba, a ajuns foarte greu și ca o mică paranteză am fost total nemulțumită și de amabilitatea celui de la priori post, pentru că era destul de țâfnos și, na, în fine, cred că nu avea chef de lucru, dar asta este o altă parte. Să trecem la unboxing. Am plasat comanda mai la începutul campaniei, deoarece am vrut și eu să mă bucur de anumite produse și am să vă mișc puțin. Am să îndepărtez factura și să începem. Unele produse sunt pe comandă, unele, majoritatea sunt ale mele, într-adevăr, însă am încercat să le combin cumva. Am luat niște seturi din My Avon Magazine și acolo sunt câteva produse pe care le-aș fi avut în mod normal pe comandă. Așa că am să vă explic despre ce este vorba. Bun. Să vedem, nici nu știu cu ce să încep. Am să încep cu aceste parfumele pe care le-am luat împreună cu o prietenă, mai exact ne-am cuplat, pentru că am văzut faptul că cei de la Avon treptat au mărit prețurile la majoritatea produselor, însă și la parfumele. Și am zis către o prietenă bună dacă nu vrea cumva să ne unim la această ofertă pentru a putea beneficia de un preț mai bun per parfum. Așa că a fost și ea de acord și eu zic că am ieșit amândouă în câștig. Nu știu pentru cât timp vor mai fi aceste parfumele la aceste prețuri, pentru că din ce am văzut în campaniile viitoare, prețurile cresc și, sinceră să fiu, nu cred că voi da foarte mulți bănuți pe aceleași parfumuri pe care obișnuiam să le iau cândva la un preț normal, ca să zic așa. În fine, să v-am explicat acum despre care este treaba. Aici am două parfumele, Imari Rouge, erau ofertate un parfum cu 30 de lei, oricare două identice sau diferite de la acele pagini, cu doar 25 de lei bucata. Așa că vă spuneam că m-am unit cu prietena mea și ne-am luat unul eu, unul ea. Și astfel am două parfumuri Imari Rouge, sunt ape de toaletă și au 50 de mililitri. Așa, la 25 de lei chiar mi s-a părut un preț fantastic per parfum, însă la 30 de lei, sinceră să fiu, nu că ar fi mult, dar obișnuiam să iau aceste parfumuri și la 20 de lei. Aceeași poveste este aici, două Imari Elixir, la fel unul al meu și unul al prietenei mele. Tot din aceeași ofertă a fost și acest parfum, Celebre Star, tot așa ofertă, unul cu 30, două, oricare două cu 25, la fel, unul al meu, unul al prietenei mele. Aceeași poveste, parfumul Celebre, am văzut în campania viitoare va fi la 37 sau 38 de lei,
ceea ce mi se pare extraordinar de mult. Am preferat să-l iau acum cu doar 25 de lei. Sper din suflet că ați profitat de ofertă sau dacă nu, că veți profita. Și aceeași ofertă la parfumul Passion Dance, la fel la 50 de ml. Încă puteți beneficia de aceste oferte pentru că campania încă este valabilă, așa că puteți liniștiți să vă plasați comenzile. A, da, și mai aveam, căutam, pentru că mi-am dat seama că mai era un parfum, mai era și acestea, Passion Dance, varianta Dark. Pe acestea toate ni le-am luat împreună eu cu prietena mea. Vă ziceam, mi s-a părut o sumă potrivită pentru aceste parfumele, 25 de lei, preț de catalog, bineînțeles. Uitasem să vă spun, nu mai știu dacă v-am spus la început, valoarea acestei comenzi a fost de 780 de lei și eu am avut discount de 35% pe toată comanda, deoarece în trimestrul anterior am atins acel nivel, nu mai știu care era, platină sau diamant sau nu mai rețin exact, nu aș vrea să spun prostii, însă știu că m-am încadrat la nivelul de 35% discount, așa că următoarele 3 campanii am beneficiat de 35% reducere, inclusiv campania aceasta. Apoi tot eu mi-am cumpărat din ofertele pentru reprezentanți acest parfumel din gama Avon Collection, Glam Style, este o apă de toaletă la 50 de mililitri și a fost 22 de lei, dar nu a beneficiat de discount și tot din ofertele acelea pentru reprezentanți mi-am luat eu această paletuță de farduri din gama Color Trend. A fost la doar 16 lei și o tot văd de ceva timp, însă nu știu de ce nu am luat-o, arată așa și este superbă. Mă bucur foarte, foarte mult că în sfârșit m-am hotărât să o iau. Știu că ea a fost și în catalog, însă nu știu cum de nu am luat-o. Am tot văzut-o la outlet și mai apoi la ofertele acelea pentru reprezentanți. Tot așa un fel de gamă outlet, să zic așa. 16 lei mi s-a părut potrivit pentru 6 nuanțe. Abia aștept să le folosesc și să vedem ce mai am aici. Vă spuneam că am luat niște seturi din My Avon Magazine. Din păcate nu am flyerul ca să vi-l arăt, însă vă voi explica despre ce este vorba. Au fost acele două seturi care beneficiau din start de reducere de 40% pe produse, indiferent de valoarea comenzii voastre. Și un set ar fi fost, eu mi-am notat aici pe foiță pentru a ști exact ce produs a făcut parte din ce set. Un set a costat 195 de lei, redus cu 40%, ar fi fost de achitat 117 lei, preț final, și a inclus 5 produse, și anume această loțiune pentru soare din gama Care Sun Plus, Face and Body, pentru față și corp, cu SPF de 30, 3 în 1 spun ei, are 150 de ml și este cu aloe vera și castravete și spune ei că este foarte rezistentă la apă. Abia aștept să o folosesc, să văd care e treaba cu ea. Un al doilea produs din acel set ar fi fost parfumelul Incandescens la 50 de ml. Apoi al treilea produs, să nu prea-l văd aici, este această mascara Legendary Lengths. O folosesc în momentul de față și este fantastică, îmi place extraordinar de mult, îmi face niște gene fantastic de lungi, chiar este super, super bună, vi-o recomand cu tot dragul.
Al patrulea produs din set este acest ser din gama New la 30 de mililitri. Și al cincilea produs este acest ser pentru păr din gama Advanced Techniques, infuzat cu ulei de argan, care puteți vedea și voi că a venit cam tocit și îl aveam și pe comandă. Vă spuneam că unele produse le-am avut pe comandă, dar consider că am ieșit mai bine cu setul acesta comandat. Acest ser are 30 de mililitri și acestea ar fi fost primele 5 produse din primul set, să zic așa. Se venea cam 23 de lei pe produs. Dacă împărțeam 117 lei la 5 produse, eu zic că 23 de lei merită fiecare produs din acest set, în special parfumelul Incandescent, serul acesta, și aș pune foarte mult și această loțiune plus aceste două produse. Eu zic că a meritat, cel puțin din privința mea. Și cel de-al doilea set este format tot așa din 5 produse. Acesta avea ca preț întreg 148 de lei, însă cu reducerea aceea automată de 40%, prețul întreg de achitat se venea 89 de lei. Și vă spuneam că conținea la fel 5 produse. Un prim produs ar fi fost această pudră bronzantă pentru ten, dar cred că ar putea fi folosită cu lejeritate și pentru corp. Se puteau alege nuanțele, erau două nuanțe. Eu am ales nuanța Warm Glow, nuanța cea mai închisă. Și sunt foarte curioasă să văd cum e. Wow, chiar este foarte, foarte închisă. Însă nu-mi pare rău că am ales-o. Așa arată. Are așa și un pic de SIDEF prin ea. Nu știu cât reușiți să vă dați seama. Ok, are 13,5 grame, deci va ține enorm de mult și văd că are valabilitate 24 de luni de la deschidere. Poate fi folosită și ca pudră bronzantă sau pentru contouring, mai degrabă, zic eu. Dar acum rămâne la alegerea fiecăruia. Apoi, un al doilea produs ar fi fost această cremă de față din gama Care, o cremă hidratantă 3-in-1. Este o cremă nouă apărută la ei, sau eu cel puțin nu am mai văzut-o prin catalog. Aceasta are 100 de mililitri. Nu știu de ce îmi venea să zic 50 de mililitri. Al treilea produs este acest nou parfumel din gama LAC, Eau So Loved, apă de parfum. Are 30 de mililitri. Al patrulea produs este această loțiune de corp din gama Care, cu ulei de cocos, ediția de vară, care arată foarte, foarte bine. Este în cantitate de 750 de mililitri și vine așa cu pompiță, ceea ce eu ador. Îmi plac foarte mult loțiunile de corp din gama Care, în special aceasta cu cocos. Chiar sunt foarte bune, vi le recomand cu tot dragul. Această cantitate cu siguranță îmi va fi de folos pe parcursul verii, pentru că, v-am spus, eu obișnuiesc să folosesc loțiuni de corp, le mănânc pe pâine, îmi plac foarte mult, ador să-mi hidratez corpul și mai ales îmi place foarte mult că lasă un miros foarte plăcut timp de câteva ore pe piele, pe lângă faptul că o superhidratează. Așa că, da, este binevenită. Și al cincilea produs din acest set, aici s-a lipit și o mostră, este acest pumant de baie din gama Sensis la 500 de mililitri, Flamingo Sunset Bubble Bath. Așa, are un ambalaj tare, tare drăguț. Și nu mai trebuie să spun, cred că toată lumea iubește spumantele, gelurile de duș de la Avon. Deci acestea ar fi cele 5 produse, nu știu cum să vi le țin ca să le vedeți mai bine. Așa și așa, din cel de-al doilea set.
Sper că se vede bine la voi. Vă spuneam 89 de lei preț final, împărțit la 5 produse, 17 lei și 76 de bănuți per produs, ceea ce zic că e super bine, mai ales că avem și apa de parfum din gama LAC. Cu siguranță nu va fi vreodată ofertată la doar aproape 18 lei. Așa că eu zic că am făcut o afacere bună luând aceste seturi. Și un al treilea set pe care l-am luat este setul acela format din noutăți, care la fel se află pe coperta din spate a flyerului My Avon Magazine și care de această dată a costat 90 de lei, dar din care eu am primit 35% reducere. Tocmai vă spuneam că m-am încadrat la nivelul acela pe 3 campanii, așa că, da, cu reducerea a venit 58 de lei și 50 de bănuți, împărțit la 4 produse pentru că atâtea sunt, fără cataloage, nu am mai pus la socoteală catalogele, s-ar veni cam 15 lei pe produs, dar, bineînțeles, socotind și catalogele, este mult, mult, mult mai bine. Și un prim produs din acel set de noutăți este această apă de toaletă Wild Country Rush pentru el. Are 75 de mililitri și este nou-nouță. Un al doilea produs ar fi acest spray de corp Little Black Dress. Are 100 de mililitri și are un ambalaj tare drăguț. Eu mai am sau am avut, știu sigur că am avut varianta aceasta de spray de corp a parfumului Little Black Dress, însă avea altă etichetă, dar în trecut au mai fost la Avon și chiar le-am avut. Mai trebuia să fie, aici este, masca aceasta pentru față din gama Care Nourishing Face Mask cu avocado 3-in-1 la 75 de mililitri. Așa arată și ea, este nou apărută, cel puțin eu nu o rețin să fi fost în catalogul Avon. Și ultimul produs din acest set este acest spray de picioare, la fel nou, Footworks activ, este cu, mi-ar plăcea să văd cu ce este, însă nu reușesc să-mi dau seama, este pentru neutralizarea și protecția mirosurilor. Ok, acestea sunt produsele plus o mostră a unui rujuleț în varianta nude, așa arată el. Și mostra parfumelului Wild Country Rush. Și bineînțeles, 6 cataloage ale campaniei următoare, ale campaniei pe iulie. Am aici 2, 4, 6, după cum puteți vedea. Și aici văd că mi-au mai pus ei încă 2. Le mulțumesc. Aici am My Avon Magazine cu un nou pachet de lansare viitor. Abia aștept să-l răsfoiesc. Și aici am niște flyere din acestea cu reduceri sau produse mai ofertate pentru cea de-a doua comandă, dacă va fi din campania pe luna iunie. Și aici un ultim produs, am serul acesta din gama A New, pe acesta l-am primit pentru campania Buzz Store, am fost selectată pentru a testa acest ser A New. Eu l-am avut și în comandă pe setul acela, vă spuneam, deci unul este comandat și unul este primit gratuit de la cei de la Buzz Store. Cât de curând voi reveni cu păreri despre el, încep să-l pun la practică chiar din această seară și rămâne de văzut ca zilele următoare,
să revin cu păreri despre el și să vă spun părerea mea sinceră, însă le mulțumesc foarte mult celor de la Buzz Store pentru că m-au selecționat în această campanie de testare Avon. Și dragilor, cum puteți vedea, cutiuța este goală. Cam acesta a fost unboxing-ul campaniei acesteia pe iunie. Nu știu sigur dacă va mai fi cea de-a doua comandă. Chiar nu vreau să vă, nu știu, să vă promit că va fi și să nu fie așa. Dacă voi strânge o comandă considerabilă de la cliente, adică să nu fie un produs două, pentru că, sinceră să fiu, eu nu plasez comenzi pentru un produs două, chiar mi se pare inutil din punctul meu de vedere, pentru că mai plătim și un transport, mai plătim și un catalog și una alta și astfel ni se duc bănuții aceia pe reducere. Vă spuneam că treptat clientele mele au renunțat la Avon, mai ales acum cu faza aceasta cu scumpirile. Toate s-au scumpit, însă parcă cei de la Avon au scumpit extraordinar de mult, cel puțin parfumurile, și clientele deja au consultat campaniile viitoare, le-au consultat online, cum la fel am făcut și eu la rândul meu, și au fost foarte sceptice privind câte o nouă comandă. Așa că nu știu să vă spun, nu vreau să vă promit că va fi la fel campanie de campanie unboxing. Cel mai probabil nu, iar eu nu pot să comand produse doar așa de dragul de a avea un unboxing. Cu siguranță voi comanda de fiecare dată când voi avea nevoie de produse sau dacă, cum am spus și mă repet, voi avea cât de cât câteva produse pe comandă pentru a putea să se merite să plasez acea comandă. Dragilor, eu vă mulțumesc cu tot dragul pentru vizionarea clipului. Aștept să dați un like dacă v-a făcut plăcere să urmăriți și acest clip. Puteți să-mi lăsați comentarii. Dacă doriți să vă înscrieți la Avon, eu vă aștept cu tot dragul în echipa mea. Mai jos vă las Instagram-ul meu unde vă rog să mă contactați și acolo revin eu cu toate datele și informațiile necesare sau orice nelămurire dacă aveți. Acestea fiind zise, v-am pupat, vă las și să ne reauzim cu bine la următorul unboxing. Pa, pa!